Sunt George Marinescu, sunt director la Malex Store, firmă de transport din Craiova. Malex Store a fost înființat în 2015. Am crescut activitatea în fiecare an destul de mult, cu cel puțin 20% pe an. Anul trecut, în 2019, am avut un rulaj de circa 3.200.000 de euro din transporturi, practic. A fost și ceva profit, cred că în jur de 150.000 de euro. Avem aproximativ 40 de angajați, majoritatea sunt șoferi, câțiva lucrează pe la birouri, mai avem și o mică stație de carburant undeva în județul Dolj. Ne vom extinde și pe transporturi, dar plănuim ceva ce nu pot să vă spun aici, pentru că interviul acesta va fi făcut public și până nu se construiește facilitatea respectivă, nu pot să fac mai multe afirmații despre ea. Plănuim să ne extindem într-un domeniu foarte strâns legat de camioane, da, și de transportatori și de șoferii profesioniști. Transportăm alimente între mai multe țări europene, în special pe ruta Danemarca-Grecia și mai nou am început și România-Grecia. În momentul de față sunt 23 de camioane. Camioanele sunt în general noi, sunt toate Euro 6. În momentul de față avem 5 camioane DAF, 6 Mercedes, 3 Scania și 9 Ford. Sper că ies la socoteală, da, să fie 23. Ford, în firma noastră, în momentul de față, deține majoritatea relativă. Nu are încă majoritatea absolută, nu are peste 51%, pentru simplu motiv că au apărut târziu pe piață. Dar în perioada următoare o să achiziționăm numai Ford. Cel mai important este faptul că au cel mai bun serviciu after sale din piață, de departe. În orice moment am avut orice nelămurire sau cea mai mică problemă, au sărit imediat toți. Deci toată lumea a fost extraordinar de receptivă, au reacționat imediat, au reparat imediat, au remediat problema respectivă imediat. N-a fost niciun fel de întârziere, comentariu, ezitare și asta pentru un transportator e foarte, foarte important. În momentul de față e de departe pachetul cel mai bun. F-Max, clar, are una din cele mai mari cabine din piață în momentul ăsta și șoferii noștri sunt foarte mulțumiți. Le place cum merg. La început au fost un pic reticenți, că nu le văzuseră și Ford, nu știu ce, ei se gândeau la cabina aia mică, de la capetele de tractor care trag de basculant. Le-am zis, nu, ales pentru transporturi pe distanțe scurte, da, și regionale. Noi discutăm de transportul de lungă distanță. O să vedeți că o să vă placă și acum se bat pe ele. Acum vor să meargă în Ford, că au putere mai mare, că au cabină mai mare. Deci oamenii au trecut repede peste prejudecăți în momentul în care au văzut că de fapt le oferă tot ceea ce au nevoie, chiar mai mult. Cea mai bună soluție pentru un transportator român, cel puțin, dar în general european, îndrăznesc să spun, e să-și cumpere, să zic, camionul cu cel mai bun raport calitate-preț din piață. Da? Și ăsta este clar Ford în momentul ăsta. Asta un aspect. După aia, al doilea aspect, eu sunt filo-american. Așa, dacă supără pe cineva chestia asta, îmi pare rău. Conduc și un Ford. Am avut, cred că, peste 15 de-a lungul timpului autoturisme. Am avut, bine, și alte branduri, evident, și am, dar, de exemplu, îmi place mai mult să conduc Ford Mustang decât să conduc Maserati Levante, așa ca idee. Nevastă mea are Maserati, dar îmi place mai mult să-mi conduc Mustang-ul meu decât Maserati. De mic mi-au plăcut camioanele. Desenam când aveam 10 ani camioane pe hârtie. Îmi stabilisem eu sediul la St. Louis, în Missouri, da, în Statele Unite, și transportam materiale de construcție acolo în zonă, dar așa, imaginar. Tot timpul mi-au plăcut camioanele, am fost legat de ele, am permis de profesionist atât în România cât și în Canada, l-am luat, dar valabil în America de Nord. Ideea este că tot timpul pentru mine camioanele au fost o plăcere să le văd, să le conduc, să le simt, dar nu m-am gândit la ele neapărat ca la un business. Simplu fapt că eram în preajma camioanelor mă făcea să mă simt bine. În ultima vreme, însă, normal, maturizându-mă, am 50 de ani, am început să gândesc mai serios. Ok, trebuie să facem și ceva bani din treaba asta, că altfel
Și aici, la a face bani din business-ul ăsta, Ford în momentul de față oferă soluții foarte, foarte bune. Primul lucru pe care mi l-am imaginat că îl voi face când voi fi mare a fost mecanic de locomotivă. După care, foarte, foarte repede, am trecut prin faze de astea. Vreau să fiu șofer de camion, vreau să fiu șofer de tir, vreau să fiu pilot de avion, vreau să fiu pilot de curse, Deci, toată copilăria mea, de la un 8-9 ani și până la finalul adolescenței, chiar terminasem armata și tot asta visam să fac, să conduc camioane, să pilotez mașini, să pilotez avioane. Până la urmă am ajuns să conduc camioanele mele, da, dar nu tot timpul, ci de plăcere. Fata mea cea mică, Alexandra, a reușit să piloteze mașini de curse, adică cumva am atins măcar 2/3 din obiectivele fixate, da, dar într-adevăr n-am condus trenuri și n-am pilotat avioane, încă altfel în cadrul familiei s-au realizat celelalte deziderate. Sunt prea multe restricții, programul de condus este prea strict, prea alambicat, indiferent ce ai face, îl încalci. Deci sper într-o dereglementare a transporturilor, nu totală, că ar fi o prostie și atunci am sărit din lac în puț. Dar sper că Europa să înțeleagă că modelul american de business, în general și în special în transportul, este mult mai eficient și mai corect decât cel european. De exemplu, de ce trebuie să se amestece statul, să spună unui șofer de camion n-ai voie să conduci sâmbătă și duminica? De ce? Prin restricții artificiale impuse. Care e problema? Poate omul ăla a stat miercuri și joi acasă, că a avut o nevoie, da? Care e problema că lucrează sâmbătă și duminică? Dacă lucrează sâmbătă și duminică, înseamnă că este la înțelegere cu firma și este plătit ca atare. De ce trebuie să vină statul și să-i îngrădească dreptul la muncă? Nici măcar șoferii nu își doresc programul ăsta strict de lucru. Și ei spun, de exemplu, că pauza săptămânală de 45 de ore este o prostie, că e mult prea mare. 24 de ore ar fi suficient. Toate aceste restricții artificiale impuse de guvernele europene, în special în transporturile de marfă, sunt, din punctul meu de vedere, o îngrădire a dreptului la muncă, ceea ce e un lucru extrem de grav, și în al doilea rând arată o neîncredere crasă a guvernelor europene în capacitatea contribuabililor și a cetățenilor lor în general de a lua decizii pentru ei. Anvelopele sunt mult mai bune, nu-ți mai dau atâtea bătăi de cap, poți să mergi ani de zile fără să faci o pană, ceea ce pe vremuri era de neconceput. Cabinele sunt mult mai mari și confortul șoferilor este mult îmbunătățit, da? Au mult mai mult spațiu la dispoziție, cabinele sunt mai bine izolate termic, mai bine izolate fonic, au mult mai multe facilități, deci confortul lor s-a îmbunătățit. Aș reduce taxarea pe muncă, da? În România munca este extrem de taxată. În Europa în general, dar în România în mod special, sunt prea multe impozite pe muncă. Aș impozita mai degrabă proprietățile în România, de exemplu, dar politicienilor nu o să le placă asta, că ei toți au proprietăți fără să aibă venituri, da? Este ridicol în România, de exemplu, eu plătesc la casa mea, care e destul de bună și mare, plătesc în jur de 100 de euro pe an impozit la primărie. În Canada, la o casă care era de 4 ori mai mică, plăteam vreo $3.300 pe an, da? Deci avem impozite de vreo 30 de ori mai reduse decât în America de Nord pe proprietate. Aș investi ca stat foarte mult în infrastructură și infrastructură nu înseamnă numai drumuri și autostrăzi. Infrastructura în România înseamnă că avem 70% din populație care nu are acces la rețeaua de gaze naturale, deși stăm pe rezerve de gaze naturale imense. Avem 50% din populație care nu are acces la canalizare și apă curentă. Avem fonduri europene, da, pe care nu le folosim, avem 2.200.000 de asistați sociali plătiți să stea acasă, care n-au lucrat în viața lor, deși sunt apți de muncă, altă aberație. Și avem nevoile astea, avem gaze și avem nevoia de gaze. De ce nu vine guvernul să spună, uite, propunem să rezolvăm această problemă, nu ne mai tăiem pădurile, folosim gazele pe care le avem. Cu ce construim rețeaua de gaze? Cu banii europeni. Ce personal folosim să construim rețeaua de gaze? Personalul care acum este asistat social, da? Bine, nu o să-i mai plătim cu 500 de lei pe lună, da, o să-i plătim cu salariu normal, dar le facem și lor un bine, că îi scoatem din mizerie și din letargie și facem și societății un bine în același timp. Asta e un gen de proiect care se poate face foarte ușor în România, există toate fondurile și personalul cu care să punem în aplicare, nu există voință. Ajutoarele sociale trebuie să fie
punctuale pe persoane care chiar au nevoie. O mamă cu 5 copii, de exemplu. Evident că ea nu poate să meargă la serviciu pentru că nu are cine să stea cu copii, o chestie de bun simț. Dar nu înțeleg de ce trebuie să plătim oameni perfect apți de muncă, da? Care refuză să se angajeze, deși este criză pe piața forței de muncă. Acelor oameni ar trebui să li se întrerupă ajutoarele sociale. Ei, de fapt, nu sunt beneficiari ai ajutoarelor sociale, așa cum spune legea, sunt victime ale ajutoarelor sociale, fiindcă le creăm un anumit confort, o anumită stare, din care ei nu vor ieși niciodată și ceea ce este cel mai rău este că în felul ăsta condamnăm și generațiile viitoare, copiilor sunt condamnați la aceea stare. Câți dintre copiii care provin din familii cu ajutoare sociale, da, vor reuși să rupă cercul vicios, să își ia o slujbă, să fie educați cum trebuie, să aibă o viață normală? Foarte puțin. Majoritatea se vor complace în același cerc vicios pentru că asta văd toată ziua în familie. Tata nu muncește, o bate pe mama, se duce la birt și își bea ajutorul social sau vorbește toată ziua la telefonul mobil, deși el nu are nevoie să facă treaba asta și așa mai departe. Unde este exemplu sau progresul sau lucrul pozitiv în toată întreprinderea asta? Nicăieri. Din contră, dacă îi tai ajutorul social și îi spui, uite, ai opțiunea de mâine să lucrezi la firma de construcții care bagă la tine în sat canalizarea, gazele și așa mai departe, îl introduci în sistem, îl faci să se simtă util și omul învață că e mult mai bine să muncești, să te duci la muncă, decât să stai acasă. Că uite că, de fapt, ai mult mai mulți bani cu care poți să-ți rezolvi mult mai multe probleme. Nu mai are timp să se îmbete, e mai puțin tentat să-și bată copiii și soția și așa mai departe. Greu a fost faptul că, mi-am făcut singur viața grea prin faptul că n-am fost statornic, da? Deci am început o firmă aici, Dumagazul, care s-a și dezvoltat foarte mult după aia, dar din diverse motive am plecat din ea, am înființat o altă firmă în România. După aia am plecat și din aia am înființat o altă firmă în America și în America, atunci când lucrurile au început să se dezvolte, să se așeze, am vândut și casa, m-am întors în România. Ce am învățat acolo este că profitul contează, deci trebuie să ne orientăm afacerile spre a produce profit, bine, nu cu orice preț, dar ăsta trebuie să fie scopul principal al oricărui investitor și a oricărei afaceri, să producă profit. Poate părea cinic, dar de fapt este esențial pentru funcționarea societății ca ansamblu, pentru că dacă afacerile ajung să nu mai producă profit sau să piardă, pe termen mediu și lung ce se întâmplă? Ori nu se mai dezvoltă, în cel mai fericit caz, ori închid. Dacă aceste lucruri se întâmplă, avem mai puține locuri de muncă, mai puțini oameni care câștigă un venit corect și care pot să-și permită o viață decentă, implicit mai puține impozite care merg la guvern. Și guvernul, la rândul lui, are mai puțin bani cu care să facă infrastructură sau asistență medicală și așa mai departe. Deci, deși pare cinic, profitul este, de fapt, condiția esențială ca societățile noastre, așa cum sunt construite acum, să funcționeze. Ăsta este principalul lucru pe care l-am învățat acolo și am mai învățat ceva, dar din păcate aici nu putem aplica, că nu depinde de noi, că statul trebuie să intervină cât mai puțin în economie. Cu cât statul intervine mai puțin în economie, cu atât economia merge mai bine, nu numai transportul, orice sector din economie.